Foame mare, bossule! Da, uite, e ora 13, am zis că mănânc până în ora 12 și plec la muncă, dar le-am aranjat puțin ca să dea bine aici și savurez în gol de 5-10 minute. Așa că, mămăliga, nu am făcut-o foarte mare, apropo, trebuie să o dau jos, deși se vede pusă de monstru aici, am vrut să fac o poză înainte, dar acum am luat-o după aragaz, da? Mie am multe oale, dar mie îmi place în ceaunelul meu drag să puneam, uite. Uite ce pune tata aici. Mămăliguța la biții fierbinte. Nu-i trebuie un aspect deosebit, ci îi trebuie un gust deosebit, fiindcă e de 35 de minute pe foc, la foc mic. Ia uite ce avem aici. Fierbinte, tată. Fierbinte, tată, ia uite. Pot să mănânc eu din asta? Credeți?